Mommy, make play no snowball. Play those snowballs. Uh-oh. Snowball fell down. Oopsie. Upsi. Daddy made that. And Leo snowball. And the baby Leo snowball. Oh yeah. Yeah, you're gonna throw to Phoebe the real snowball? Next Sunday. Next Sunday. Oh. Next Sunday. Is it gonna snow next Sunday? How do you know? Don't eat that. Do that. How do you know it's gonna snow next Sunday? Next Sunday. And then Daddy, no, like Two giraffes. Nicolas, poți să mai îmi spui odată cum îl cheamă pe tati al tău? Daddy, don't big. John Biggs. Și pe mami cum o cheamă? Sophie. Deanna Biggs. Nicolas, pe mami cum o cheamă, știi? Dar scoate degețelele din guriță să te auzi. Mica Biggs. Așa Și o cheamă mami? pe mami? Diana. Și cum o strici tu pe mami? Mommy. Mommy, please. Mommy, please. No, please. Milk, please. What else can you say? Cookies, please. Cookie, please. Și îți dă mami milk sau cookie? Prăjitură, please. Nicolas, ce spui tu după ce îți dă? Ce spui lui mami după ce îți dă prăjitură, îți dă cookie? Thank you, Mommy. Thank you, Mommy. Thank you, Mommy. Thank you, Mommy. Dar pe tati cum îl strigi, Nicolas? Blue. That's Daddy. Așa îl strigi pe tati? Nicolas, mai... Ia spune-mi, te rog, unde ai văzut o girafă? Câte sunt? Numără-le încă o dată. 1, 2, 3, 3? 5? Can you count them one more time? 1, 2, 3, 3. 3. Și rațe câte ai acolo? 2, Și crocodile. Crocodili câți sunt? Cât sunt? 1. One. Ce culoare? Nicolas, ce culoare are crocodilul? Galben. Și girafa ce culoare are? Blue. Albastro. Water. Albastro. Water. Bravo, Nicolas! Snowball. Snowball! Ce culoare este? Verde. Ce culoare este? Ce culoare este? Green. Whoops! Whoopsie! Whoopsie! Hai sus pe scaun, Nico. Oopsie again. Nicolas, poți să-mi zici cum îți spune ție mami? Gulumica. Și? Blue. Snowball. Gâză mică și atât? Blue snowball. Găză mică, frumoasă. Blue snowball. Găză mică, frumoasă. Blue snowball. Ok, blue snowball. Poți să mai spui o dată cum îți zice mami ție?
Play-Doh, Play-Doh. Play-Doh zice mami ție? Play-Doh. Play, Play-Doh, play, Play-Doh. Gâză mică și frumoasă? Mami, dolphin, dolphin. Alum, dolphin. Mami, dolphin. Ok, facem delfin, dar mai spune-mi odată, cum îți zice mami ție? Gâză mică. Și? Frumoasă. Și frumoasă, gâză mică și frumoasă. Put it like this. Put it like this. Graphs. Put it like this. Le pui acolo? Play dolphin. Mami, dolphin. Mami. Din ce culoare vrei delfinul? Orange. Ew. Orange. White. Da, avem portocaliu, Nicolas? Păcăliu. Păcăliu. Avem portocaliu? Da. Unde? Mama, Papa, dolphin. Papa, dolphin. Îl facem mov pe delfin? Auntie. Am văzut. Ai golit planșeta. Da, golit. The fish. Mami, dolphin, Papa. Ok, dă să desfacă mami pe mov. Move. I fell. Butterfly. Fell. Oh, fell. Go. Poftim. Mami, pisi. Para. Oh, l-ai dat pe jos. Upsi. Upsi! Upsi.